Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Put them on the side, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare So we are chanting this mantra
to clear our consciousness. It's okay. To purify the heart, because in the heart there are some negative things which sometimes manifest in different ways. Better late than never. Mai bine mai târziu decât niciodată. Did you hear what I said? Okay. So we're chanting these mantras to purify the heart, Am cântat aceste mantre pentru a purifica inima, because in the heart there are some negative things, pentru că în inima există lucruri negative, like anger, cum e mânia, lust, pofta, jealousy, gelozia, greed, lăcomia, so many things. atât de multe lucruri. And because of these things in the heart, we sometimes don't do and say things that we want to do and say. Datorită acestor lucruri din inima, uneori nu facem și spunem lucruri pe care nu am vrea să le facem și spunem. Like, for example, Ca de exemplu, we've all had the experience that we say something to someone and then wish we hadn't said it. de exemplu, toți am avut experiența că uneori spunem un lucru și după aia am fi vrut ca să nu-l fi spus. We've all had that experience. Toți au avut această experiență. So why does this happen? De ce se întâmplă aceasta? Sometimes we have to go back to that person and say, I'm sorry, Uneori trebuie să ne întoarcem la acea persoană, să spunem, ne pare rău, please forgive me. te rog, iartă-mă, I didn't mean to say it. nu am vrut să o spun. Well, if you didn't mean it, why did you say it? Dacă nu vrei să spui, de ce ai spus-o? It's because these negative things in the heart distort our true meaning. Pentru că aceste lucruri negative din inimă deformează adevăratul înțeles. Has anybody ever noticed that the people we speak the harshest to are the ones that are the most close to us? Ați observat că cel mai aspru vorbim cu persoanele care sunt foarte aproape de noi. How many people have noticed this? Cine a observat acest lucru? We're very polite to strangers, Suntem foarte politicoși cu străinii, but to the people that we love, they get our anger, dar persoanele care îi iubim, ei primesc mânie din partea noastră, they get our anxiety, anxietățile noastre, they get our jealousy, gelozia noastră, all these negative things, toate aceste lucruri negative, which proves that these things are in our heart. ce demonstrează că aceste lucruri se află în inima noastră. Whatever comes out means it was in there. Orice iese afară înseamnă că era în interior. Everybody agree with this? Toată lumea este de acord? So this process is to purify the consciousness Acest proces va purifica conștiința, so that these things don't come out anymore. astfel încât aceste lucruri să nu mai iasă. So that is the goal of Bhakti Yoga, is to purify the heart. Acesta este țelul Bhakti Yoga, de a purifica inima. So here in the third chapter of Bhagavad Gita, entitled Karma Yoga, Aici, în al treilea capitol din Bhagavad Gita, intitulat Karma Yoga, Krishna is going to explain how the material energy, this material nature, controls us. Krishna va explica cum această energie materială ne controlează pe noi. So I'll cite the Sanskrit first, and then we'll give the translation. Nahi kaschit kshanam api jatu tishtatya karma krit karyate hyavasha karma sarva prakriti jargunai. Translation. Traducere. Everyone is forced to act helplessly according to the qualities he has acquired from the modes of material nature. Toate persoanele sunt forțate să acționeze neajutorate conform cu impulsurile născute din modurile naturii materiale. Therefore,
No one can refrain from doing something, not even for a moment. De aceea nimeni nu se poate opri din a face ceva, nici chiar pentru o clipă. So we are sometimes helplessly forced to act in a way that we feel embarrassed about. De aceea toți suntem forțați să acționăm într-un fel în care vom deveni stânjeniți. And that is due to the material energy, Și asta se datorează energiei materiale. the material energy that surrounds us, Energia materială care ne înconjoară and the material energy that we identify ourselves with. și energia materială cu care noi ne identificăm. If we are able to identify ourselves with the spiritual energy, then these things won't happen. Dacă am putea să ne identificăm cu energia spirituală, atunci aceste lucruri nu s-ar întâmpla. So the goal of Bhakti Yoga is to go from being in the material energy to being in the spiritual energy. Scopul Bhakti Yoga este de a trece din energia materială în energia spirituală. So the spiritual energy is pure. Energia spirituală este pură, It's loving. este plină de iubire, It's cooperative. este cooperantă. Material energy is the opposite. Energia materială este opusul, It's competitive. este competitivă. We try to do better than others. Încercăm să fim mai buni decât alții. I want more for me. Eu vreau mai mult pentru mine. In the spiritual energy, you want to give. În energia spirituală noi vrem să dăm, In the material energy, you want to receive. iar în energia materială noi vrem să primim. And this mentality gives us an idea of what is our consciousness and what is in our heart. Aceasta ne dă o idee care este conștiința noastră și ce există în inima noastră. So the question that I will ask is, what is the difference between love and lust? Întrebarea care vă pun este care e diferența între iubire și poftă? Anybody have an idea? Are cineva o idee? Love is selfish, lust is no, lust is selfish, love is not. Iubirea este, pofta este egoistă, iar iubirea nu. This is correct. Asta e corect. How can we know if what we're doing is selfless or selfish? If Cum- you do it for yourself, it's selfish, and if you do it for others, it's love. Cum știm dacă ceea ce facem noi este egoist sau nu? Și Călin a spus că dacă facem pentru noi, atunci e egoist, dacă facem pentru alții, nu. He didn't even wait for the translation. Nici n-a așteptat traducerea. He's right on it. So we can tell every action by the direction that it's going. Putem să înțelegem fiecare acțiune prin direcția în care merge. So love starts in here and it goes out to everyone else. Iubirea începe în interior și merge în afară spre ceilalți. Lust starts out there. I see so many things I want and we want it all to come to me. Pofta începe în afară. Vedem atât de multe lucruri care le dorim și vrem ca toate să vină la noi. So we should look at what is the direction of all our activities. Trebuie să ne uităm la care este direcția tuturor activităților noastre. Is it going out towards others Merge în exterior spre alții or do I want them to come to me? sau dorim ca ele să vină spre mine? So there's a secret in spiritual life, Există un secret în viața spirituală and that is this. și acela este, Listen carefully. ascultați cu atenție, If the more you give, the more comes back to you. cu cât mai mult dai, cu atât mai mult se întoarce la tine. And the more you try to get, the less comes to you. Și cu cât mai mult încerci să obții, cu atât mai puțin vine. This has been experienced by people over thousands of years. Aceasta a fost experimentat de către oameni pe durata mii de ani. And that's why we see people who have this mentality of giving and sharing. Și din cauza aceasta vedem persoane care au această mentalitate de a împărtăși. They have an affectionate feeling towards all people. Ei au un sentiment plin de afecțiune către toate persoanele.
And we call such people saints. Și noi numim aceste persoane sfinți. Their thought is for the benefit of others. Gândurile lor sunt pentru beneficiul altora, And our thoughts are for the benefit of myself. iar gândurile noastre sunt pentru beneficiul propriu. Because I'm thinking that if I don't take care of me, who else will? Pentru că mă gândesc că dacă eu n-am grijă de mine, cine o să aibă grijă? Well, that's a good question. E o întrebare bună. No one else will in the material world, În lumea materială, e adevărat, nimeni nu va avea grijă. but Krishna will. Dar Krishna va avea grijă. He will take care of you. El va avea grijă de tine. So I wanted to put this to the test. Am vrut să testez acest lucru. So in 1992, În 1992 I had a heart-to-heart talk with Krishna. am vorbit cu Krishna inimă la inimă. And I quoted a verse from Bhagavad Gita to him. Și am citat un vers din Bhagavad Gita. Ananyas chintayanto mam ye jana paripashate tesham nityabhiyuktanam yogakshemam vahamyaham. Krishna says that anyone whose only thought is for me Krishna spune că oricine care se gândește numai la el and approaches me in such a mood, și se apropie de el într-o asemenea stare, then I'm always connected to them. el atunci este întotdeauna conectat cu ei. And I carry what they lack. Și eu le voi da ceea ce le lipsește And I preserve what they have. și voi menține ceea ce ei au deja. So whatever you have, Krishna will make sure you don't lose it. Dacă avem ceva, Krishna va avea grijă ca să nu pierdem acestea. And whatever you don't have, he'll make sure that you get it. Și ceea ce nu aveți, Krishna va avea grijă ca să obțineți. So I said, okay, Krishna, I'm going to surrender more and see what is the result, because up to then I've been doing half and half, taking care of myself and also doing a little service. Și atunci i-am propus lui Krishna, uite, o să mă predau mai mult și o să vedem ce se întâmplă. Până atunci eram jumătate. Mă îngrijeam și de mine și făceam și serviciu. So I was a little frustrated and fried with the job that I had, and I didn't want to carry on doing it. Am fost frustrat de serviciu care îl aveam și nu vreau să continui. So I said to Krishna, I'm going to surrender now fully, and let's see what happens. Și atunci i-am spus Krishna, acum o să mă predau complet și să vedem ce se întâmplă. And very quickly, all kinds of arrangements were made for me. Și foarte repede tot felul de aranjamente au apărut pentru mine. And after a few weeks, I was amazed. După câteva săptămâni eram uimit. I never could have made such arrangements on my own. Niciodată n-aș fi putut să fac aceste aranjamente singur. And so since then, 1992, I've just been completely letting Krishna make arrangements. Și de atunci, din acea zi, îl las pe Krishna să facă aranjamentele. Just surrendering to his will Mă predau voinței sale, and accept things as they come accept lucrurile așa cum vin ele and see what is the result. și văd care este rezultatul. Because unless we make a test, Pentru că cu cât mai puțin facem un test, we will never know. deci dacă nu facem un test, nu vom ști niciodată. We'll either have doubts Vom avea sau îndoieli or we'll have blind faith. sau credință oarbă. Blind faith is not recommended. Credința oarbă nu este recomandată. What is recommended is experience. Ceea ce este recomandat este de a experimenta. The faith is based on practical experience. You see the result, Credința se bazează pe experiență practică. Vedem rezultatul and then you have realization. și atunci ai realizare. And then you can share it with other people. Și atunci poți să o împărtășești cu alte persoane. If you just have blind faith, Dacă ai doar credință oarbă, you may say to people, you should surrender to Krishna and he'll take care of you. atunci putem să le spunem oamenilor, poți să te predai lui Krishna și El va avea grijă de tine. And they'll say, well, how do I know it's true? Ei vor spune, de unde știu că e adevărat? You have to try it. Trebuie să încerci. But if I haven't tried it myself, I'm not a very good proponent for that philosophy. Dacă eu nu am încercat, atunci nu sunt un foarte bun reprezentant pentru această filozofie. And people can understand that.
Și oamenii pot să înțeleagă aceasta. So the point is that if we want to take our life to the next higher level, we're going to have to take that leap of faith. Ideea este că dacă vrem să trecem la un nivel superior al vieții, trebuie să facem acest pas, acest salt în credință. So this is what we are teaching. Aceasta este învățătura. We're giving an experience. Noi vă oferim o experiență, But in order for you to appreciate this, you have to make a test. dar pentru a putea să apreciați aceasta, va trebui să testați. Now, when we grow up, we hear from everybody that if you get a good education, you'll get a good job, and then you'll be happy. Cât timp creștem, auzim de la toată lumea că dacă obții o educație bună, obții un serviciu bun, atunci vei fi fericit. Is that what they say here in Romania? Asta spun și aici în România. So how many people got their education? Cine a obținut educație? Most of you. How many people got a good job? Câte persoane au obținut un serviciu bun? Most of you. How many people are happy? 2. 2. So why are you happy? De ce ești tu fericit? No, her. She raised her hand. She's happy because she surrendered to Krishna. Okay. So that had nothing to do with what people said. Deci nu are nicio legătură cu ceea ce spun oamenii. Why are you happy? De ce ești tu fericit? You are happiness. You are the source of happiness. Because if you're the source of happiness, you should distribute it to everybody else. Dacă tu ești sursa fericirii, atunci ar trebui să distribui și celorlalți. Sorry? Oh, okay. He's on the path to happiness. El este pe calea spre fericire. That's a little different than Asta e saying I diferit. am. So that's good. Who wants to be on the path to happiness? Cine vrea să fie pe calea spre fericire? Everybody wants that. And everybody's working for that. Și toată lumea lucrează pentru aceasta. But what is the secret of success? Dar care este secretul succesului? Will the happiness come from some material arrangement Va proveni fericirea dintr-un aranjament material or a spiritual arrangement? sau un aranjament spiritual? We can get a good idea when we examine the lifestyles of the people who have won the lottery. Vom învăța un exemplu bun de la persoanele care au câștigat la loterie. I did a little research a couple of years ago. Am What făcut, happens to these people? am făcut un studiu cu câțiva ani în urmă ce se întâmplă cu aceste persoane. You'll be shocked by the results. Ați fi șocați de rezultate. Most of them, you know, they win hundreds of thousands of euros, right? Ei câștigă foarte mult, sute de mii de euro, Sometimes even millions of euros. uneori chiar milioane. And within 1 year, it's all gone. De obicei, într-un an, totul s-a dus. They've spent it all Au cheltuit totul on crazy things. pe lucruri nebunești. You know, brand new house, O casă nouă, new car, mașină nouă, a boat. un vapor. I once had a friend who was big into sailing. Odată aveam un prieten care îi plăcea să navigheze cu vaporul, cu And I barca. asked him, tell me, what is the real understanding of sailing in a boat? What do you get from it? Și l-am întrebat care este, vreau să înțeleg ce cu mersul cu barca, ce obții din aceasta. He said, when you get a boat, you get the 2 happiest days of your life. Și a spus că atunci când primești prima oară o barcă, ai cele mai fericite 2 zile din viață. The first happy day is the day you buy your boat, and the second happy day is the day you sell it. Cele mai fericite 2 zile, prima e cea care îți cumperi barca și a doua, cea mai fericită, e cea când îți vinzi barca. So he advised me, don't get a boat. Și el m-a sfătuit, nu-ți cumpăra o It barcă, just sucks your money. doar îți absorbe banii. So
Within a year, most of your money is gone. În general, într-un an, majoritatea banilor s-au dus. What else happens to people who win the lottery? Ce altceva se întâmplă cu persoanele care câștigă la loterie? All of a sudden, they meet so many relatives they never knew they had. Dintr-o dată întâlnesc atât de multe rude care nici nu știau că le aveau. And all of these relatives have some illness that they need to get fixed. Și toate aceste rude au o boală care trebuie să o vindece. They never made their presence known to you before, but as soon as you win the lottery, they're knocking on your door. Niciodată înainte nu știai despre existența lor, dar imediat ce ai câștigat, toți încep să bată la ușa ta. That's the second thing that happens. Acesta este al doilea lucru ce se întâmplă. The third thing that happens when you win the lottery is you get so many new friends. They want to be your friend. Și al treilea lucru care se întâmplă este că dintr-o dată capeți foarte mulți prieteni. And they want to invite you to get together and do a business proposal. Let's do this business together or that business together. Și toți vin la tine cu cu propuneri de afaceri. So most of these people who win these lotteries, they end up more unhappy at the end. Toți acești oameni care câștigă la loterie, în final devin mai nefericiți. Because they've lost their money, Pentru că și-au pierdut banii, they're in debt, sunt în datorie, they've given some money to relatives or friends that they'll never see ever again, au dat ceva bani rudelor sau prietenilor care nu îi vor mai vedea. and they got involved in some business ventures that never brought anything back. It was just a bottomless pit. Și au intrat într-o afacere din care nu vor obține niciodată nimic. So the real happiness comes from within. Adevărata fericire provine din interior, It doesn't come from out there. nu provine din exterior. The house comes from out there to me. Casa vine din afară spre mine. The boat comes from out there to me. Barca vine din exterior spre mine. The car comes. The money, it all comes from out there to here. Mașina, banii, totul vine din exterior spre mine. So by the direction, we know that it's desire built on lust. Prin direcția în care se deplasează aceste lucruri, știm că provin dintr-o dorință care se bazează pe poftă. And that can never bring happiness Și aceasta nu poate aduce niciodată fericirea, because it's explained that lust is like a fire. pentru că este explicat că pofta este ca și un foc. And the more wood you put in the fire doesn't go out. It burns more and more. Cu cât mai mult lemn punem pe foc, focul nu se oprește, arde mai mult și mai mult. Love, however, starts from in here and it goes out. Iubirea, în schimb, începe în interior și merge spre afară. So you don't need any money to love people, Nu aveți nevoie de bani pentru a iubi oamenii, to help people, pentru a ajuta oamenii, to share things with people. pentru a împărtăși lucruri cu aceste You persoane. don't need money for these things. Nu există nevoie de bani pentru acestea. And people reciprocate so nicely. They're so pleased when you're sharing. Și oamenii răspund foarte plăcut, sunt foarte mulțumiți când o persoană împarte. And what is it that we share? Și ce împărțim noi? We're sharing our love. Noi împărțim iubirea noastră. Because sharing means caring. Pentru a împărți înseamnă a ne păsa. When we care for people, we share with them. Când nouă ne pasă de oameni, atunci noi împărțim lucruri cu ei. It's very rare that we'll share with our enemies. Este foarte rar că vom împărți ceva cu dușmanii noștri, It's very rare that we'll share with people who cheated us. că vom împărți ceva cu cei care ne-au înșelat. It's very rare that we'll share with people who lied to us or who broke our heart. Cu persoane care ne-au mințit sau care ne-au frânt inima. So sharing means caring. De aceea a împărtăși, a împărți înseamnă a ne păsa. And the more we care for people, the more they reciprocate with us. Și cu cât mai mult ne pasă de oameni, cu atât mai mult ei ne răspund. And that's where the real happiness comes from.
Și din aceasta provine adevărata fericire, loving relationships. relații pline de iubire. Happiness that's lasting, that stays for a long time, comes from loving relationships. Fericirea care durează mult timp provine din relații pline de iubire. And that's what we want, something lasting, Și aceasta dorește toată lumea, ceva durabil, something permanent. ceva permanent. Let me give you an example. You all remember when you were teenagers? Să vă dau un exemplu. Vă aduceți toți aminte când erați adolescenți? Yes. Who remembers their first love? Cine își aduce aminte de prima iubire? You remember when it was their birthday, you'd get a nice card and you'd say, "Happy birthday to my beloved, I love you forever." Și țineți minte, când era ziua lor de naștere, luați o felicitare frumoasă și scriați la mulți ani, te voi iubi întotdeauna. You remember something like that? Vă amintiți ceva de genul acesta? But where is that person today? Dar unde este acea persoană astăzi? Why do we say, "I love you forever"? De ce spunem te voi iubi întotdeauna? Why don't we say, "I'll love you for 5 years"? De ce nu spunem te voi iubi următorii 5 ani? I mean, you laugh, but what is the reason? Râdeți, dar de ce? What any love whatsoever, we want it to be eternal. Orice iubire, oricare ar fi aceasta, noi vrem ca ea să fie eternă. We don't want it to end in 5 years Nu vrem ca să se încheie în 5 ani, because it's painful. pentru că este dureros. And that's the first reason. Acesta este primul motiv. The second reason is that the whole concept of love is based on being forever. It's eternal. Conceptul de iubire, în al doilea rând, se bazează pe eternitate. Am I right about this? Am dreptate? So let's analyze this for a minute. Să analizăm aceasta pentru o clipă, să vedem ce înseamnă. Let's see what kind of realization we can get. Să vedem ce realizare putem obține. Is there anything else in your life besides love that is forever? Există altceva în viața dumneavoastră ce este pentru întotdeauna? Your family, they're not forever. Familia dumneavoastră nu-i pentru întotdeauna. Your house is not forever. Casa nu-i pentru întotdeauna. Your body is not forever. Corpul nu-i veșnic. Is there anything else besides love that we consider to be forever? Există ceva în afară de iubire ce e pentru întotdeauna. Yes? Well, the soul is the source of love, so it's the same. Sufletul e sursa iubirii, de aceea e similar. Suffering. Suffering is forever. Suferința e pentru întotdeauna. That's why Prabhupada said, chant and be happy. De aceea Prabhupada a spus, cântați și fiți fericiți. So even suffering doesn't have to be forever because you can change it Deci suferința nu trebuie să fie pentru întotdeauna, pentru că o puteți schimba. by taking to the spiritual path, taking to the path of love and service to others. Pentru că se poate schimba angajându-ne în calea spirituală, pe calea iubirii și a serviciului către alții. But it's very interesting that this quality of love has this deep understanding of being forever. Această calitate iubirea are această calitate de a fi eternă, de a fi pentru totdeauna. And there's a reason for this. Și există un motiv pentru aceasta. Love is eternal because love is spiritual. Iubirea este eternă pentru că iubirea este spirituală. Has nothing to do with this material world. Nu are nimic de a face cu această lume materială. Now, sometimes we confuse love with lust. Uneori noi confundăm iubirea cu pofta. How many people have had this experience? Câte persoane au avut această experiență? You went out with someone for some time, then you break up, you meet them a few years later, and you think, what in the world did I ever see in that person?
Cine a avut această experiență? Sunteți împreună pentru o perioadă de timp cu cineva, după aia vă despărțiți și vă întâlniți peste câțiva ani și vă întrebați ce am avut eu de a face cu această persoană. I think we've all had that experience. So, but love is eternal. Dar iubirea este eternă. Now, there's another quality about love that gives us the idea that it's spiritual. Mai există o altă calitate a iubirii care ne dă o indicație că aceasta e spirituală. I can love someone who's near me, Pot să iubesc pe cineva care e aproape de mine, but if they go to New York, I can still love them. dar dacă ei se duc la New York, pot de asemenea să iubesc. They don't have to be here with me. Nu trebuie să fie aici cu mine. I may never see them again for the rest of my life, but I still love them. Pot să nu-i mai văd în restul vieții mele, dar tot îi iubesc. The person that I love may die, they don't even live anymore, and I still love them. Persoana care o iubesc poate să moară, nici nu mai trăiește și totuși o iubesc. Everybody have that experience? Toată lumea a avut această experiență. So this is another example that love is spiritual. It's not temporary. Acesta este un alt exemplu că iubirea este spirituală, nu este temporară. Lust is temporary. Pofta e temporară. Love is eternal because it's spiritual. Iubirea este eternă pentru că este spirituală. And it's described in Sanskrit as Sat Chit Ananda. Sat means eternal, Chit means full of knowledge, and Ananda means full of bliss. În sanskrit este descrisă ca fiind sat, adică eternă, chit plină de cunoaștere și ananda plină de beatitudine. That's pure love. Aceasta este iubirea pură. And in everyone's heart is pure love, Și în inima fiecăruia există această iubire pură. because the soul is there in everyone's body. Pentru că sufletul se găsește în inima fiecăruia. And the soul and the love, they're connected. Iar sufletul și iubirea sunt conectate. But earlier we mentioned how we say and do things that we didn't really mean. Dar anterior am vorbit cum noi facem și spunem lucruri pe care nu am vrea să le facem sau spunem. You remember? Vă aduceți aminte, da? So how do we explain this? That I said something hurtful to you, and then I feel really bad, and I say to you, I didn't mean to say it, it's not really me, please forgive me. Cum explicăm acest lucru? Că spunem un lucru și după aia ne pare rău și spunem îmi cer iertare, n-am vrut să spun aceasta, te rog iartă-mă. It means I'm being forced to behave in a way that I don't even like myself for that. Și asta înseamnă că suntem forțați să acționăm într-un fel care nu ne place. And that's because these negative things are in the heart, Aceasta din cauza că toate aceste lucruri negative există în inima noastră. like anger, for example. Cum este mânia, de exemplu. So because anger is in the heart, when we want to express the love, it comes out as anger. Dacă noi, pentru că există mânie în inima, când vrem să exprimăm iubirea, ea iese afară sub formă de mânie. Or it comes out as frustration, Sau iese afară sub formă de frustrare. or envy, Sau invidie. or lust, Sau poftă. or greed. Sau lăcomie. So all these things that are in our heart, in Sanskrit they're called anartha. Toate aceste lucruri care se află în inima noastră, în sanscrită se numesc anartha. Anartha means the unwanted things. Anartha înseamnă lucrurile nedorite. I don't want these things, but they're there. Eu nu vreau aceste lucruri, dar ele sunt acolo. And that colors the pure love and changes it. Și aceasta colorează iubirea pură și o schimbă. I'll give you an example to make it clear. Vă voi da un exemplu ca să fie mai clar. All light is white. Toată lumina este albă. Here we see, all light is white. Noi vedem aici în jur, lumina este albă. But if I put red plastic here, then the light will appear to be red. Dar dacă punem plastic roșu, atunci lumina va apare ca fiind roșie. If I put blue plastic, the light will appear to be blue. Dacă punem un plastic albastru, iubirea va apare ca fiind albastră. There was a song many years ago, The House of Blue Lights. All the lights were blue because they had them filtered with a blue color. Înainte era un cântec pe vremuri, casa cu luminile albastre. Toate luminile erau albastre pentru că erau filtrate cu un plastic albastru.
But when we take away the filter, all light is white. Dar dacă îndepărtăm filtrul, toată lumina este albă. All love is pure. Toată iubirea este pură. But it's filtered through lust, anger, greed, envy, arrogance, all these different things. It doesn't come out purely. Iubirea originală este pură, dar este filtrată prin poftă, mânie, lăcomie, aroganță, invidie și ca urmare nu mai e pură. And then I don't feel so good. Și ca urmare nu mă mai simt atât de bine. I remember saying and doing things, and I felt really bad about it. Mă aduc aminte de că am făcut și am spus lucruri și îmi pare tare rău pentru acestea. And different persons that I liked, they didn't like me anymore. Persoanele care mă plăceau nu le mai plăcea de mine. Because I spoke harshly, I hurt their feelings, so many different reasons. Pentru că am vorbit aspru, le-am rănit sentimentele și atât de multe alte motive. And then I felt bad about it. Și apoi mi-a părut rău pentru acestea. How did that happen? Cum s-a întâmplat aceasta? So, as it's said here, by the force of material nature, because these things are in our heart, they do come out from time to time. Așa cum e explicat aici, prin forța energiei materiale, pentru că aceste lucruri se află în inima noastră, ele ies la iveală din când în când. But there is a process to purify the heart so that all these negative things disappear. Dar există un proces pentru a purifica inima astfel încât toate aceste lucruri negative să dispară. And that's the process of chanting the mantra. Și acesta este procesul cântării mantrei. That's why we chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So 45 years ago, I was sitting where you were sitting. Cu 40 de ani în urmă stăteam și eu cum stați dumneavoastră. And my spiritual master, Srila Prabhupada, said that if you chant this mantra, your heart will become purified. Și maestrul meu spiritual și la Prabhupada a spus că dacă voi cânta această mantră, voi fi purificat. And I'm saying the same thing to you. Și eu vă spun astăzi același lucru vouă. But that's not all he told me. Dar asta nu e tot ce el mi-a spus. He said, you're an intelligent person, Mi-a spus, tu ești o persoană inteligentă and you don't know me, și nu mă cunoști. so intelligent people don't accept things blindly from people they don't know. Și persoanele inteligente nu acceptă lucrurile orbește de la alte persoane care nu le cunosc. So then he said, what intelligent people do is they make a test. Și el mi-a spus ce fac persoanele inteligente, ele fac un test. And they find out for themselves. Și ele află apoi. So he said, why don't you make a test? Chant this mantra for a week or 2 weeks and see what happens. Și mi-a spus, fă un test, cântă această mantră o săptămână sau două și vezi ce se întâmplă. He said there will be no loss for you Mi-a spus, nu va fi niciun fel de pierdere pentru tine, because I'm not going to take your money. pentru că nu o să-ți cer bani And if you come to the temple, I'll feed you every day. și dacă vii la templu o să-ți dau de mâncare zilnic. So there's no loss, Așa că urmare nu e nicio pierdere, only gain. numai câștig. You either end up with a full tummy or you end up with a full tummy and a pure heart. O variantă e că în final ai un stomacul plin și a doua variantă e că ai și stomacul plin și inima pură. So I'm sharing this with you. Ca urmare eu împărtășesc acest lucru cu voi. You're all intelligent people. Sunteți toți oameni inteligenți. You have to make a test to find out for yourself. Trebuie să faceți un test, să aflați prin propriul experiment. You don't have to blindly accept anything that I say. Nu trebuie să acceptați orbește nimic din ceea ce spun. Intelligent people, they make up their own minds by doing a test. Persoanele inteligente își înțeleg ei cu mintea lor, făcând un test. But what happens if you don't make the test? Dar ce se întâmplă dacă nu facem testul? She says you'll never find out. Doamna a spus că nu vom afla niciodată. Exactly.
Asta e adevărat. You remain ignorant of the result, Rămânem ignoranți de rezultat. which means you can't really say it doesn't work Ca urmare, nu poți să spui că nu funcționează, because you never tried it. pentru că nu ai încercat. You can't say I don't believe in this Nu putem spune că nu credem în aceasta, because you never tried it. pentru că nu am încercat. You can't say anything Nu putem spune nimic. unless you're dishonest. Then you'll say, it doesn't work. I don't believe in it, even though you haven't tried it. That's a dishonest person. O persoană care nu e onestă, care nu e sinceră, va spune nu funcționează, care dacă nu a încercat. Dar aceasta e o persoană nesinceră. So that's why we're asking everyone, give it a try, see for yourself. De aceea le spunem tuturor, încercați, vedeți și voi. And if you get a benefit, that's your benefit, not our benefit. Și dacă o persoană obține un beneficiu, este beneficiul lui, nu e al nostru. So what I'm getting at is that we're doing this for your benefit. Ce vreau să spun este că noi facem această activitate pentru beneficiul dumneavoastră. We invite you here for your benefit. Noi vă invităm aici pentru beneficiul dumneavoastră. We sing for your benefit. Cântăm pentru beneficiul dumneavoastră. We're not like the Rolling Stones that charge €100. They sing for their benefit. Nu suntem ca și Rolling Stones să luăm bilet. Ei cântă pentru beneficiul lor. And we cook for you, Și am și gătit pentru dumneavoastră. for your benefit. Pentru beneficiul dumneavoastră. So these are symptoms of loving exchange. Acestea sunt simptome de schimb de iubire. And it comes natural to a person whose heart is reduced the negativity and increased the positive. Și devine natural pentru o persoană care și-a redus negativitatea și a crescut latura pozitivă. The more that the negativity is reduced and the positive is increased, Cu cât mai mult lucrurile negative sunt reduse și cele pozitive sunt crescute, then the more we're actually saying nice things, doing nice things, and we don't have to say, I'm sorry, please forgive me, I didn't mean it. We don't have to do that anymore. nu mai trebuie să facem acest lucru, să spunem că îmi pare rău, n-am vrut să o fac, te rog, iartă-mă. Nu va mai fi nevoie să spunem aceste lucruri. So if you'd like to get rid of these things in the heart, the negative things, Dacă vrem să scăpăm de aceste lucruri negative din inimă, this is the process. acesta este procesul. Now, how does it work? Cum funcționează? Just because I chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. What's the proof that my heart's going to become purified? Care este dovada că inima va fi purificată? Well, the only way you can know for yourself is to try it. Singura metodă pe care veți ști este de a încerca. Or you can see what other people are like who are doing it. Sau putem vedea ce se întâmplă cu alte persoane care fac aceasta. So, wow, if you see someone who's so sweet, so nice, so kind, and so affectionate, then this must work. Worked for him. Why not for me? Dacă vedem o persoană care e bună și plină de afecțiune, înseamnă că funcționează. A funcționat pentru el, va funcționa și pentru mine. So, but how does it work? Dar cum funcționează? So let me explain how it works so you can be convinced to try it. Because if you don't know how it works, you may have doubts of even trying it. Vă voi explica cum funcționează pentru ca să nu aveți îndoieli și să doriți să încercați. Pentru că dacă veți avea îndoieli, nici nu veți dori să încercați. And I'm going to give you another example to make it clear. Și voi mai da încă un exemplu pentru ca să fie clar. In the winter, when it's very cold, we like to sit in front of a fire. Iarna, când e foarte frig, ne place să stăm în fața unui foc. I love sitting in front of a fire. Eu iubesc să stau în fața focului. I can sit for hours in front of a fire and be perfectly relaxed. Pot să stau ore întregi în fața focului și să fiu perfect relaxat. And I like to add different pieces of wood Îmi place să adaug diferite bucăți de lemn to get a big blazing fire going. ca să fie un foc arzător, puternic. I like to do this. Îmi place să fac acest lucru. And then I like to take the iron rod and move different pieces around so we get the red hot embers glowing and, really nice.
Și apoi îmi place să iau o bucată de metal și să mut diferitele bucăți de lemn, astfel încât să vedem jarul. Anybody had this experience A sitting avut in front vreodată of the cine fire? această experiență? Nice, yeah? E plăcut, așa? Now that iron rod that you move everything around, what happens if you keep it in the fire? Ce se întâmplă cu acea bucată de metal dacă o țineți în foc? It gets hot. Se încinge. The longer you keep it in, the hotter it gets. Cu cât mai mult o țineți, cu atât mai fierbinte devine. And then the part that's right in the fire changes color, Iar partea care se află direct în foc își schimbă chiar și culoarea. becomes red hot. Devine roșie ca și focul. And if you keep it even longer, it gets white hot. Iar dacă o țineți mai mult, devine albă. And in order to pick up that iron rod again, you have to wrap a towel around it, take one side, and take it out. Iar ca să scoateți această bucată de metal, va trebui atunci să o înveliți cu un prosop și să o scoateți în acest fel afară. And it has taken on the qualities of fire. Și ea a căpătat calitatea focului. If you turn off the light, you get light from that iron rod. Dacă oprești focul, poți să obții, dacă oprești lumina, poți să obții lumină de la acea bucată de fier. We even get heat from that iron rod now. Putem să obținem și căldură de la acel metal înroșit. And if we touch it to something, like a pillow, it goes up in flame. Iar dacă o atingem de ceva, cum de exemplu o pernă, ia foc. So when you put iron in the association of fire, it takes on the qualities of fire. Dacă punem fierul în contact cu focul, fierul capătă calitățile focului. Clear? E clar? It's the same with this mantra. La fel este și cu această mantra. This mantra is purely spiritual. Această mantra este pur spirituală. And as we chant this mantra, we begin to associate with the sound vibration. Atunci când cântăm această mantra, ne asociem cu această vibrație sonoră, And that sound vibration purifies the heart iar acea vibrație sonoră purifică inima. so that the heart takes on the qualities of the mantra, În acest fel, inima preia calitatea mantrei, which is Satchitananda, eternally full of love and knowledge. care este Satchitananda, eternă, plină de iubire și cunoaștere. That's how it works. În acest fel funcționează. Now you understand the mechanics of it. Acum înțelegeți și cum funcționează. But the real test is you have to try it. Dar adevăratul test este că va trebui să încercați. Just like someone will give you a jar of honey and say, this is the best honey from the forest in the mountains. Dacă, de exemplu, vine cineva la dumneavoastră și vă spune, vă dă un borcan cu miere și spune aceasta este cea mai bună miere din pădure, din munte. But the only way that you will know if it's the best honey or not is to undo the jar and taste it. Dacă vreți să știți că este cea mai bună miere, singura metodă este de a deschide borcanul și de a gusta. So we have to have an experience to get knowledge. Trebuie să avem o experiență pentru a obține cunoașterea. We have to have an experience to get understanding. Trebuie să avem o experiență pentru a obține înțelegerea. We have to have an experience to move forward. Trebuie să avem o experiență pentru a ne putea mișca spre înainte, To advance in our loving exchanges with people. pentru a avansa în schimburile de iubire cu oamenii. And if we don't do these things, if we don't take this process of purification, Iar dacă nu facem aceste lucruri, dacă nu ne angajăm în acest proces de purificare, then everyone will be forced to act helplessly according to the energy and vibrations of material nature, which they're associating with. atunci fiecare persoană va fi forțată să acționeze conform cu natura materială. Clear? Clar? Da. Da.
Okay, thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Are there any questions? Dacă există întrebări. Întrebarea era, mă rog, de fapt o rugăminte, dacă ne poate spune ceva inspirant, astfel încât să ne îmbunătățim calitatea cântării, pentru că deseori e greu să cântăm cu atenție. He wanted to ask you if you can say something inspiring regarding chanting. So how should we chant more carefully and more attentively? You have to chant with feeling. Trebuie să cânți cu sentiment. We've been talking about the heart and love. Am vorbit despre iubire și inimă, So we want to chant in a mood of affection and sweetness. ca urmare vrem să cântăm într-o stare de afecțiune și dulceață. And we want to chant in a mood of being focused. Și vrem să cântăm într-o stare de spirit de focalizare. Let me give you an example from your own life so you can be clear. Să vă dau un exemplu din propria viață ca să fie mai clar. You may have many different stresses and anxieties in your life. Poate că ai diferite tipuri de stres și anxietate în viață. Not enough money to pay the bills. Nu sunt destui bani să plătim facturile, You know, something breaks in the car. strică ceva la mașină. So many problems are there Atât de multe probleme pot să fie in our life. în viața noastră. But when you see your beloved and you embrace your beloved, you don't think of these things. Dar când vedem pe cel iubit și îl îmbrățișăm, nu ne mai gândim la aceste lucruri. All the problems in your life disappear, Toate problemele din viață dispar and you're just focused completely with your eyes closed shut on that loving embrace. și suntem focalizați cu ochii închiși asupra acelei îmbrățișări iubitoare. So we know how to focus when we are in association of a person that we love. Știm cum să ne concentrăm în asocierea unei persoane pe care o iubim. We know how to do this. Știm cum să facem aceasta. Now we do it for Krishna. Acum trebuie să facem acest lucru pentru Krishna. We do it for the mantra. O facem pentru această mantră. And you get the result very quickly. Și obținem un rezultat foarte repede. Not in 10 minutes, Nu în 10 minute, but 10 days. dar în 10 zile. Or if someone's not so focused, maybe 10 weeks. Sau dacă cineva nu e așa de focalizat, poate 10 săptămâni. Some people takes 10 months. Unele persoane au nevoie de 10 luni, Other people takes 10 years. la altora le ia 10 ani. And there are even some it takes 10 lifetimes. Și sunt chiar unii care au nevoie de 10 vieți. All depends on me. Totul depinde de mine. How much do I put into it? Cât de mult investesc în aceasta. How dedicated am I? Cât de dedicat sunt. How committed I am? Cât de convins sunt. Just like the Olympics are this year in Brazil. Așa cum, de exemplu, în acest an sunt Jocurile Olimpice în Brazilia. But in each event, which person is going to get the gold medal? În fiecare probă, o persoană va obține medalia de aur. The ones who were the most committed and most dedicated to practicing their skill. Aceia vor primi medalia de aur care sunt cei mai dedicați practicii lor. They got up at 4 a.m. and they were training. Și ei se trezesc dimineața la 4 și se antrenează. Because they want to win the gold medal. Pentru că vreau să câștige medalia de aur. There's a lot of incentive there. Există foarte multă motivație. It's the same with us. La fel și cu noi. We should also get up early and chant. Și noi trebuie să trezim foarte devreme și să cântăm. Because I want to purify my heart. Pentru că vreau să îmi purific inima. I want spiritual enlightenment. Vreau iluminare spirituală. I want to help other people. Vreau să ajut alte persoane. I want to dedicate myself to this. Eu vreau să mă dedic acestuia. So it's up to you. Depinde de tine.
You want to win the gold medal in Krishna consciousness, you got to be the most dedicated. Vrei să câștigi medalia de aur în conștiință de Krishna, trebuie să fii cel mai dedicat. It's the same in every endeavor in life. Este la fel în orice strădanie din viață. The persons who are the most committed, the most focused, they rise to the top. Persoanele care sunt cele mai dedicate și cele mai focalizate ajung sus. So with your mind understanding the goal, you can be inspired to do your best while chanting. Când mintea înțelege care este țelul, vei fi inspirat să faci cel mai bun lucru atunci când cânti. And you can be inspired by associating with other people who inspire you. Și poți să fii inspirat asociindu-te cu alte persoane care sunt inspirate And by studying și studiind de asemenea and doing service. și angajându-ne în serviciu, But mostly you have to be very focused on that chanting. dar în primul rând trebuie să fim foarte focalizați în acest proces de cântare. And Srila Prabhupada, he said we should chant with care and attention. Și la Prabhupada ne-a spus că trebuie să cântăm cu grijă și atenție. Care means two things. Grija înseamnă două lucruri. One means very carefully, Unul înseamnă foarte atent and the second means that I really care for this mantra. I have real feeling for it. și în al doilea rând înseamnă că ne pasă de această mantră. Avem un sentiment pentru ea. And attention means I'm completely focused on the mantra. Iar atenția înseamnă că sunt foarte focalizat asupra mantrei. I'm not thinking about other things. Nu mă mai gândesc la alte lucruri. Just like when you're in the embrace of your beloved, you're not thinking of other things. Așa cum, de exemplu, când îmbrățișezi pe cel iubit, nu te gândești la alte lucruri. So you know how to do that, to be focused. Știi cum se face aceasta, cum să fii focalizat. So now take that and do it for the mantra. Acum ia această cunoaștere și angajează-o pentru această mantră. It's a simple process, Este un proces simplu, but it's not easy. dar nu este ușor. Nothing good comes easy. Nimic bun nu iese ușor. You'll have to work at it. Trebuie să ne străduim. Just like the gold medalist, the more you work at it, the quicker you get the result. Ca și medalistul de aur, cu cât mai mult ne străduim, cu atât mai bine obținem rezultatul. Is that helpful? Ajută aceasta. Thank you. Yes. What kind of chanting is better, mental or spoken? Well, that's a good question. Ce fel de cântare e mai bună, mentală sau orbită? Asta e o întrebare bună. It's not either or, Nu e sau, it's both and. sunt amândouă și. It's transcendental, it's spiritual, it's eternal. So whether you do it externally or internally, you get the same benefit. Ea este spirituală și dacă o facem interior sau exterior, obținem același beneficiu. It depends on the person. Depinde de persoană. How good are you at controlling your mind? Cât de buni suntem în a ne controla mintea. Because when you're chanting internally, it's your mind who's doing the chanting. Pentru că dacă vom cânta intern, mintea este cea care va face cântatul. So that's why we recommend starting externally to get your mind into the mood and to understand this is the direction you want it to go. De aceea noi recomandăm să începem extern pentru a da o direcție minții în care trebuie să meargă. So a great saint in our line, in our disciplic line, Haridas Thakur, he chanted externally, loudly, and then he divided his chanting in three portions. First portion externally. Un mare sfânt din linia noastră, Haridas Thakur, el a împărțit cântarea în trei secțiuni, și anume prima secțiune cânta cu voce tare. So he chanted externally, the first third, so for his benefit and also for the benefit of any other living entities who could hear. Această primă treime o cânta extern cu voce tare pentru beneficiul său și a tuturor celorlalte entități vii care îl puteau auzi.
any other living entity, doesn't have to even be human. Orice altă entitate vie, nu trebuie neapărat să fie umană. Then the second 30%, he chanted very softly. A doua treime cânta foarte încet, The way a lover whispers in the ear of his beloved. în felul în care un iubit șoptește în urechea iubitei. And the last 30%, he chanted internally. Iar cea de-a treia secțiune o cânta intern. So the goal is to bring the mantra closer and closer, deeper and deeper, and more internal. Ideea este de a aduce mantra mai mult și mai mult spre interior. That's the process. Acesta este procesul. So that'll work. Aceasta va funcționa. Try it. Încearcă. Thank you. Îți mulțumesc. Ladies? Doamnele, No? Okay. That's a very good question. putem să scăpăm de suferință cântând această mantră? E o întrebare foarte bună. Can we get rid of suffering? Putem să scăpăm de suferință. What we can do is we can reduce it. Ce putem să facem este să o reducem. We can never get rid of it completely Nu putem niciodată să scăpăm de ea complet, because we're living in the world where suffering is built in. pentru că trăim într-o lume în care suferința este încorporată. Because no matter who you love, they're going to die. Pentru că indiferent pe cine iubești, acea persoană va muri. And then your heart will break. Și atunci inima va fi frântă. And that's painful. Aceasta e dureros. So we can't eliminate that. Nu putem elimina aceasta. And one day you will die. Și într-o zi și dumneavoastră veți muri. And then the people that love you, their hearts will be broken. Și atunci oamenii care v-au iubit, inimile lor vor fi frânte. So we can't eliminate it 100%. Ca urmare, nu putem reduce 100%, But we can reduce it quite a bit dar putem să o reducem destul de mult. by becoming more and more in the spiritual consciousness. Intrând tot mai mult și tot mai mult în conștiința spirituală. But because we are living in this material realm, we still are under the influence of material nature to some degree. Dar pentru că trăim încă în natura materială, suntem sub influența ei. So I wouldn't want to say, yeah, we can get rid of all your suffering because it's not a true thing. But we can reduce it substantially. Nu vreau să vă spun că puteți scăpa de toată suferința, pentru că nu e adevărat, dar poate fi redusă substanțial. That you can be happy in almost everything you do. Putem fi fericiți în orice lucru facem. But when your loved ones get very ill or they die, you can't be happy at that time. It's not possible. Dar când cineva apropiat se îmbolnăvește sau moare, atunci nu mai putem fi fericiți. And the greatest suffering for a human being is when the parents lose their child. Și cea mai mare suferință la ființele umane este când un părinte își pierde copilul. For them, that's not fair. Pentru ei nu li se pare drept. I should have died. Let them grow up. Eu trebuia să mor, lasă-i pe ei să crească. But sometimes that happens. Dar uneori acest lucru se întâmplă. It's very painful. Este foarte dureros. So we can't completely eliminate suffering, Ca urmare, nu putem elimina complet suferința, but we can reduce it substantially. dar noi putem să o reducem substanțial. Very nice question. Thank you. Foarte frumoasă întrebare, mulțumesc. Well, this is very interesting, yeah? Anybody find this interesting, this discussion? Ori cineva consideră că această discuție a fost interesantă? Any other question? One last question? Orice altă întrebare, o ultimă întrebare. If there's no more questions, it probably means no more doubts, Dacă nu mai există întrebări, înseamnă că nu mai există îndoieli. because this is an opportunity to clear out the doubts. Pentru că este o ocazie ca să curățăm, să îndepărtăm îndoielile.
Beautiful flowers, huh? Minunate flori. You know, you can go to the shops and they sell flowers made of silk. Puteți să mergeți la magazin și se vând flori făcute din mătase. And they look just like this, Arată ca și astea, but not when you feel it. dar nu la atingere. Feels different. Are o altă textură. Doesn't have a fragrance. De asemenea, nu miros. And these will come out every year, again and again and again and again. Iar acestea apar în fiecare an din nou și din nou. It's part of the spiritual energy. E o parte din energia spirituală. It's mystical. It's a mystical energy. Este o energie mistică. No scientist can duplicate it. It can make something that reproduces itself again and again and again and again. Să facă ceva ce se reproduce din nou și din nou și din nou. Just like there was one scientist who said that now we're just almost on the border where we can reproduce life. Un om de știință odată a spus, acum ne aflăm la limita în care putem face ca să producem viață. So one of my godbrothers approached him Unul dintre frații mei and s-a said, apropiat de el here's an egg. și a spus, uite, aici e un ou. Inside there's only two things, the yellow and the white. În interior există două lucruri, albuș și gălbenuș. A chicken can sit on this and get a baby. O găină se poate urca pe el și va obține un pui. You make a chicken out of this egg. Uite, ia tu acest ou și fă tu un pui din el. He couldn't do it. N-a putut să o facă. So my brother said, the chicken is a better scientist than you. Și atunci prietenul meu a spus, găina e un om de știință mai bun ca tine. Okay, thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Hare Krishna. Oh, It's on the internet. oh, an internet question. Oh, okay. Online question. From India. From India. Wow. This is high tech here in Timișoara. Da, I'll read it. From Achintya Priya Maharaji. I'll read the question Yeah, in English yeah. first and then I'll translate. I heard that the spiritual souls found in the material world are actually even then in the spiritual world. Could you please explain this? Okay, translate. Am auzit că sufletele spirituale care se află în lumea materială sunt de fapt chiar și acum în lumea spirituală. Puteți să explicați aceasta? So this is a rare situation Aceasta este o situație rară. when someone is so fixed in the spiritual consciousness Când o persoană este atât de fixată în conștiința spirituală, that they're not identifying with anything in this material world. încât el nu se identifică cu nimic din această lume materială. They're 100% identifying themselves as pure spirit and identifying everyone else as pure spirit. Ele se identifică 100% cu un spirit pur și de asemenea îi văd și pe toți ceilalți ca și spirit pur. That's rare. Aceasta este rar. Most of us, we don't see that everyone is a spiritual being, we just see bodies. Majoritatea dintre noi nu vedem ființe spirituale, noi vedem corpuri. I see a male body or a female body, Văd un corp masculin sau un corp feminin, or a black body or a white body. un corp alb sau un corp negru. But someone whose consciousness is so enlightened, so purified that he only sees everyone on the spiritual platform, then he's really not even in this material world. Dar cel a cărui conștiință este atât de elevată încât el vede pe toată lumea pe platforma spirituală, el nu se află în această lume. But still he has a body. Dar el în continuare are un corp. And this body is like a vehicle, Acest corp este ca un vehicul, just like a car. ca o mașină, de exemplu. So this body takes me from one place to another place. Acest corp mă duce dintr-un loc în altul. But such a person doesn't identify that I am this body, and he doesn't identify that other people are their bodies either.
Iar această persoană nu se identifică cu propriul său corp și el nu identifică celelalte persoane cu corpurile lor. Just like we don't identify with my car. I don't say you're my car. Așa cum, de exemplu, noi nu ne identificăm cu mașina. Nu spunem că noi suntem mașina. Although I had an experience where someone did identify with their car. Deși am avut o experiență în care o persoană se identifica cu propria mașină. In 1974, I was involved in a slight accident. În 1974 am fost implicat într-un accident And I didn't see the red light, and there was a Mercedes parked, stopped at the light, and I hit him in behind. Nu am văzut lumina roșie la semafor, era un Mercedes care era parcat, care era oprit la semafor și l-am lovit din spate. Because I was very tired and I wasn't concentrating. Pentru că am fost foarte obosit și nu mă puteam concentra. Anyway, the man in the Mercedes was very angry. Oricum, persoana din acel Mercedes era foarte supărată. He came out of his car towards my car. El a ieșit din mașina lui venind spre mine. I rolled down my window, Am deschis geamul and he said, "You hit me!" și el mi-a spus, m-ai lovit. And I said, "Actually, my car hit your car." Și i-am spus, nu, din păcate, mașina mea a lovit mașina ta. But he was identifying with his car. You hit me. If you hit my car, you hit me. Dar el se identifica cu propria mașină, că tot striga, m-ai lovit, nu, m-ai lovit. And I imagined when he went home and his wife saw the car, and she said, "Well, what happened? Some crazy guy hit me." Și mă închipui că s-a dus acasă și soția l-a întrebat ce s-a întâmplat. El a spus, un nebun m-a lovit. But when I got home and I was asked what happened, I said, "My car hit another car." Dar eu când am ajuns acasă și am fost întrebat ce s-a întâmplat, am spus, mașina mea a lovit o altă mașină. So we have the same event, but two different explanations for it. Noi am avut același un eveniment, dar două explicații diferite pentru acesta. Depending on the consciousness of the person relating that event. Și aceasta depinde de conștiința persoanei care descrie acest eveniment. So we can be in this material world and identify with everything material, or the very rare souls can be in this material world and they only identify with the spiritual realm. So they're simultaneously of this world, in this world, but not of this world, which is what Jesus said. Avem atunci exemplul nostru care ne aflăm în această lume și ne identificăm cu lucrurile materiale și avem exemplul acestor rare suflete care se află în această lume, dar nu sunt din această lume. So we should understand that we're in this world, but not of this world. De aceea noi trebuie să înțelegem că noi ne aflăm în această lume, dar nu suntem din această lume sau ai acestei lumi. When I say I am a spiritual person, I'm a spiritual being, it means I come from the spiritual realm. Când spun că sunt o ființă spirituală, înseamnă că eu provin din lumea spirituală. And the goal of my life is to go back to where I came from, back to the origin, back to the spiritual world. Și scopul vieții mele este să mă întorc de unde am venit, înapoi în lumea spirituală. Back to the source, Înapoi la această sursă, back to home, înapoi acasă, back to Krishna. înapoi la Krishna. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Hare Krishna. Hare So everything I've been speaking about, I learned from the Bhagavad Gita, Tot ceea ce am vorbit, am învățat din Bhagavad Gita, which Krishna taught to Arjuna. pe care Krishna i-a vorbit-o lui Arjuna. Now, there is a very wonderful book called Illuminations of the Bhagavad Gita. Există o carte foarte frumoasă care se numește Iluminare din Bhagavad Gita. Paintings, beautiful paintings. It's a book of paintings, and all these paintings relate to the teachings of the Bhagavad Gita. Este o carte cu diferite picturi care explică diferitele învățături din Bhagavad Gita. And was painted by a god sister of mine. Her name is Kim Waters. Și a fost
dictată de o discipolă care se numește Kim Waters. So she was invited in Belgium to display all her artwork in MOSA, the Museum of Sacred Art. Și a fost invitată în Belgia la un muzeu ca să-și prezinte arta. And my wife and I, we were in Belgium at that time. Și noi am fost de asemenea în Belgia în acea perioadă. So we went there and we saw her. Și am fost acolo și ne-am întâlnit cu ea. And she was so happy. She said, I was hoping to see you. Și ea era atât de fericită, spunea, speram să te întâlnesc. So all her artwork was distributed throughout the museum. Și arta ei era distribuită în acest muzeu. And she also had these art books that She- she was selling. Și ea de asemenea avea aceste cărți de artă pe care le distribuia. So we said, why don't we take some with us? Because when we travel, people like these. Maybe they'd be interested to have one. Și am întrebat-o dacă i-am propus ca să luăm câteva cu noi, dacă cum călătorim, poate cineva este interesat să ia o carte. So I said, give us a good deal and we can buy, a fair amount. Și atunci am vorbit cu ea ca să cumpărăm câteva bucăți. So she gave her price. Și atunci ne-a dat un preț And then we asked her, can you sign it so that each book will be signed by the artist? și atunci am rugat-o dacă poate să le și semneze, astfel încât fiecare carte este semnată de artist. So she was happy to do that. Și atunci a făcut acest lucru. And we have 6 left. Right? Și mai avem 6, așa? So if anyone's interested to see, Dacă cineva dorește să vadă, Kishore, you can show them. Oh, they're here. Okay. Chișorii Madaji le-a dus, Just- sunt aici. Well, they can, yeah, over here. Well, it's hard to see from there, but they're E greu de văzut de la distanță. beautiful paintings of Sunt every picturi verse in the minunate Bhagavad Gita. pentru fiecare vers din Bhagavad Gita. Yeah. You can have a closer look over there. Puteți să vă uitați mai atent afară. We acolo. also have CDs available if you want to stay connected to the mantra. De asemenea, avem CD-uri, dacă doriți să rămâneți conectat cu mantra. Especially we recommend playing it in your car when you're driving. În mod special, recomandăm să o ascultați în mașină când conduceți. So then you can be connected to that spiritual sound vibration wherever you go. Ca urmare, puteți fi conectați cu această vibrație sonoră oriunde vă duceți. So we still have several different titles. You can have a look. Mai avem câteva titluri, dacă doriți puteți să vă uitați. Oh, okay. And for the ladies, okay, for the gentlemen and the ladies, Pentru domni și doamne, Kishori brought from India very nice clothing that she'd like to show you. și Madaji Kishori poate să vă prezinte vestimentație din So- India. If anyone's interested in the latest fine fashions of India, just see her. Dacă cineva este interesat de ultima modă din India, poate să o întrebe pe Kishori. She has good tastes. Are gust foarte bun. Doesn't cost anything just to look. Nu costă nimic dacă să vă uitați. Okay? Thank you very much. Hare Krishna. Vă mulțumesc foarte mult, Hare Krishna. Okay, so now we want to have a group photo to remember this day. Vrem să facem o poză de grup pentru a ne aduce aminte de această zi. So where should we stand? Unde să stăm? Well, everybody's already there. Yeah. Toată lumea deja este acolo, să ne grupăm cumva.